Bună ziua! Asta în loc de introducere. Așa, iată cartea. E să citesc ca să trec peste alte aspecte. Știu că era riscant în acea noapte, totuși nu se putea stăpâni. De fapt, așa fusese dintotdeauna. Nu se putea stăpâni chiar dacă erau cele mai vitrege condiții de acțiune. Dar drept vorbind, cu cât condițiile erau mai aproape de imposibil, cu atât lucrurile deveneau mai palpitante. Povestea cu neputința de a se stăpâni mergea la tribunal. Dacă nu era suficient, mai îndruga despre o copilărie nefericită când primea bătaie dacă nu fura. De fiecare dată, judecătorii credeau că vulpea e bântuită de vreo boală și o trimiteau la tratament. De acolo era mai ușor să evadezi decât la pușcărie. De multe ori, tratamentul se desfășura la domiciliu în viziunea ei. Aici nici nu se punea problema evadării. Acum era închisă într-un centru de carantină. Nu i-a fost prea clar dacă fusese aruncată aici din pricina furturilor comise sau a virusului care își răspândea din ce în ce mai mult prin pădurea lor, ci că se atinsese de nu știu ce și vină. De ce fusese vina ei? Mai degrabă și-ar fi petrecut ziua respectivă cu furtișagurile, așa cum avusese de gând inițial, nu socializând cu animalele din alte păduri. Dar a văzut o mulțime de animale adunate la lizieră și unde e o mulțime, e rost de buzunărit. Buzunarele ascunse printre firele de blană conțineau de multe ori lucruri pe care le-ai putea numi interesante. Nu erau nici prețioase, nici chiar utile, cele mai multe nu-i ofereau detalii picante despre obiceiurile foștilor posesori, totuși aruncau o aură fascinantă când le învârte între degete. Odată petrecuse o zi întreagă, imaginându-și la ce i-ar folosi un nasture veverițe din blana căruia îl susăsese. Adică zărise de la depărtare, desigur, nasturi la hainele oamenilor și se prinsese cam la ce buni. Dar o veveriță doar nu avea de gând să-și curăiască niște țoale care se potrivească cu nasturile rotund și negru sau să fi purtat cine știe ce amintiri între găuri. Și nici măcar nu era ronțăit pe marginile groase dacă l-ar fi folosit pe post de polizor de dinți. A dat mai întâi târcoale mulțimii să-și dea seama de opțiuni. Părea că nu se uită niciun țânțar în direcția ei. Atunci a făcut loc cu botul. Mă scuzați, dar nimeni nu băga în seamă. Erau prea preocupați. De ce? Asta nu-i prea păsa vulpii, câtă vreme nu se uitau la botul care își făcea loc printre blănuri și la ghearele ce se lipeau cu delicatețea vântului de tot ce găseau în cale. Erau și chestii tari, unele înțepătoare, altele tăioase, dar avea să-l cerceteze când va ajunge departe de ochii băgăreților. Din ciocul unui corb sustrase o bucată de cașcaval. Poate corbul o fi fost la dietă sau i-a fi plăcut culoarea cașcavalului, treaba lui. Vulpea o să mănânce bucata, care o să meargă bine într-un sandwich cu carne de găină, dacă o găsi și pe aceasta. Erau și chestii moi, umede, dubioase la atingere. De acestea se ferea, că nu știa niciodată peste ce puteai da. Își umpluse săculesele de sub blană cu de toate. Nu mai avea unde pune un dinte de origine necunoscută, precum cel împrumutat de la cârtiță. Oare la ce o fi trebuind cârtiței acest dinte și de unde l-o fi procurat? Sau musca pe care o luase de pe vârful limbii broaște? Aceasta a înghițit în sec. Fără să-și dea seama, ajunsese în față. Hei, nu te împinge, i-a zis ursul dându-i un cot. Avea un cot puternic și dureros. În mijlocul cercului constituit din animale se băția o maimuță. Blana ei părea trecută prin multe amintiri de sărit garduri, ascuns prin tufișuri zgârietoare, târât prin toate noroaiele, chiar dacă nu le întâlnea, dacă ar fi mers în linie dreaptă, agățat de toate lianele, necalculat distanța corectă până la unele crengi, străpuns toate scorburile, nimerit toate pietroaiele, rost de proprii colți sau ai altora. Iar dacă nu erau multe, erau oricum intense.
În ciuda amintirilor recente, ce îi împovărau blana și corpul, părea destul de vioaie. Sărea de colo-colo, fără a stâmpăr, se scărpina în ureche și în nări, se menținea în echilibru într-un braț, se rostogolea, se învârtea. Atenția pe care o acorda mulțimea acționa ca un drog asupra ei. Vulpea nu prea se pricepea la speciile de maimuțe. Văzuse odinioară o maimuță mare, cu piept puternic, plimbată în cușca unui circ, ce își descărca camioane la marginea orășelului din apropiere. Aceasta era clar diferită. În lipsă de ceva mai bun, putea să o numească maimuță mică sau maimuțică. Având în vedere că nu erau și altele prin preajmă, putea avansa chiar la numele de maimuță. În fond, reprezenta o colectivitate. Totuși, o maimuță prin părțile noastre. Ciudat. Maimuțele trăiesc de obicei în zone mai călduroase. Într-adevăr, parcă se făcuse mai cald pe la noi, nici nu mai avem iarnă și alte. Să fie efectul încălzirii globale? Cineva îi dăduse o prună, căci nu aveau banane. Maimuța a înghițit și sâmburile. Nu părea să aibă cine știe ce efect asupra ei. O mai și aruncase în gură cu ajutorul labei de jos. Ciudat, s-o fi spălat înainte? Laba aceea părea cam plină de noroi și de alte chestii. Ei, care-i treaba cu maimuța asta? A întrebat vulpea doar ca să se arate interesat. N-ai urechi de auzit? A mormăit ursul. I-a întrebase așa, generic. Adică putea să-i răspundă oricare din animale din preajmă. Ce se băgase acesta? Lipsa aceasta de înțelegere o enervă pe vulpe, căreia îi se făcură ochii roșii până în albul lor. Ca pedeapsă, ar fi trebuit să-i fure ceva prețios. Totuși, nu era cazul acum când era descoperită și ursul avea laba grea. Scuze că te-am trezit din hibernare, a șuierat ea printre colți. Dar tu ce cauți pe aici? De când te-a cuprins curiozitatea? Ia să mă verific prin blană. Dacă mi-a dispărut ceva, vai și amar de coada ta. Astea sunt prejudecăți. Doar n-ai să dai vina pe mine că ți-a dispărut coada. Totuși se îndepărtă. Cu ursii nu se știe niciodată. În plus, se uita cam mânios și chiar începuse să se caute prin blană. Văzând-o înaintând, bursucul se feri. Dar el oricum se ținea departe de toți. Îi considera murdar și dezordonat, ceea ce ar fi stricat echilibrul interior, pe care oricum nu-l avea. Ce maniac în ale curățienii îl are. Era totuși amuzant cum își pregătea el locuința, iar când se arăta vulpea o ștergea, lăsând totul în urmă. Vală de aici, i-a contestat bursucul prezența. Și-a mai dus și o labă la nări. Vulpea a dat de nume, nu îi păsă. A dat peste un mistreț și s-a înțepat într-un colț. Ei, uite-te pe unde stai, că rănești lumea. Nu mai stau în față, forneit acesta. Vreau și eu să văd. N-ai mai văzut maimuțe? Nu. În același timp, o gheară de ei se prinsese de un obiect metalic și rotund din blana mistrețului. Pipăindu-l, a constatat că era un ceas care mai șticăia. Probabil îl culesese de la un vânător lăsat lat. Bun și ăsta. L-a îndesat într-una din punguțe, în ciuda lipsei de spațiu. Acum, dacă tot ajunsese până aici, trebuia să se arate curioasă. Ei, maimuță, cu ce afaceri prin părțile astea? La revedere până data următoare.